singur sau împreună? O întrebare pe care cred că ne-am pus-o foarte mult în ultimul timp. 7,8 miliarde. În momentul de față suntem 7,8 miliarde de oameni care mișunăm pe această planetă numită Pământ. 743 de milioane de oameni pe continentul european. 19.237.691 de români. Iar județul Cluj are aproximativ 737.000 de locuitori. Și cu toate astea, fiecare dintre noi s-a simțit cel puțin o dată singur. Hai să analizăm un pic situația. În momentul de față, noi trăim într-o lume care ne învață în fel și chip avantajele individualității și ale mă scuzați, am foarte multe emoții. Avantajele Vă mulțumesc, aveam nevoie de asta. Avantajele individualității și ale independenței, dar care uită cu desăvârșire să ne menționeze și dezavantajele. De cele mai multe ori este un răspuns foarte simplu. De ce ne gândim la chestia asta? De ce ne stresăm să fim individuali, să nu avem nicio problemă, să fim total diferiți față de ceilalți? Când te-ai simțit ultima oară singur? O întrebare atât de ușoară și totuși atât de greu de răspuns, deși cred că majoritatea dintre noi, dacă stăm să ne gândim bine, avem cel puțin 2-3 exemple în momentul de față în minte. Cum se face că pe o planetă, unde o persoană cunoaște cel puțin 10.000 de oameni de-a lungul vieții sale, sentimentul care ne unește pe toți și sentimentul cu care ne identificăm este singurătatea? Un sentiment mai cunoscut decât frica, decât teama, decât iubirea, decât dragostea. Cu informația aceasta în minte, aș vrea să vă spun o poveste. În romanul Into the Wild, scris de John Croker, Chris McCandless, un tânăr de 20 și ceva de ani, bun atlet, renunță la tot ceea ce cunoștea. Renunță la viața lui simplă, printre prieteni, familie, civilizație și se aventurează în sălbăticia din Alaska. El avea în minte un singur lucru, să reușească singur, pe cont propriu, total independent. De-a lungul călătoriei sale, el desigur întâlnește o multitudine de oameni care încearcă din răzputeri să-l facă să se răzgândească, să găsească o metodă să-l aducă înapoi acasă. Ultima interacțiune umană a lui a fost cu un om pe nume Galien, care l-a încercat să-l convingă să se întoarcă acasă sau măcar să cumpere un echipament mai adecvat. La care Chris a avut următorul răspuns. Nu voi da peste nimic cu care să nu mă descurc singur. Dacă privim până aici, este foarte simplu. Noi îl vedem pe Chris, majoritatea dintre noi îl vedem pe Chris, ca pe acel om total independent, puternic, poate puțin nebun, care prin determinare și stoicism ce reușește? Reușește aproape imposibilul să trăiască singur, independent, fără ajutorul nimănui, doar din roadele pământului și din ceea ce vânează. Metaforic vorbind, noi ca și oameni ne vedem pe noi înșine ca fiind niște călători singuri în aventura vieții și a relațiilor. Ne mândrim excesiv cu rezultatele noastre proprii și individuale și uităm ce înseamnă să accepți ajutorul. Întorcându-ne la povestea noastră, după ce se desparte de Galien, Chris trece un râu înghețat unde și pe urmă se așează tabăra în mijlocul Alaskei. El trăiește acolo o bună perioadă de timp, după care se hotărăște că vrea să se întoarcă la civilizație. Când vrea să treacă înapoi râul, acesta observă că este mult prea învolburat și mult prea periculos pentru a fi trecut în siguranță. Așa că el se întoarce la tabără și moare singur, izolat, dar independent. În ultimele zile de viață, Chris scrie în jurnalul său următorul lucru. Fericirea este reală doar atunci când este împărtășită. Noi, ca ființe umane, tindem să credem
că avem nevoie de o îmbrățișare caldă, de o vorbă bună, doar în momentele în care suntem singuri, doar în momentele în care suferim, doar în momentele noastre de depresie. Și credem în egală măsură că această fericire pe care o trăim este la fel de intensă, indiferent dacă o trăim singur sau o părțim cu cineva drag. Dar adevărul este că fericirea este reală doar atunci când este împărtășită. Mai am o întrebare pentru voi. Când a fost ultima oară când te-ai simțit singur printre oameni? Nu știu dacă mulți dintre voi ați avut sentimentul ăsta sau dacă l-ați recunoscut. Eu nu o să stau acum să vă povestesc despre colectiv sau sentimentele mele sau lupta mea din colectiv, dar vă voi povesti viața mea de după colectiv. Vă voi povesti cum am intrat foarte mulți prieteni și am ieșit singură. Timp de 3 ani de zile m-am luptat cu mine însămi să-mi doresc să trăiesc. Cine vă zice că după o asemenea tragedie își găsește puterea și determinarea și absolut tot în, habar n-am, o carte, un psiholog, persoanele de lângă vă minte. Adevărul este că singurul lucru pe care ți-l dorești în momentele respective este să fii destul de puternic să mori sau să te omori. Știu că este ceva dureros, dar ăsta este adevărul. A fost o luptă continuă în mine și lupta a venit din prisma faptului că am crescut într-o familie puternică. Am crescut într-o familie în care mi s-a zis că nimic nu este imposibil. Mă uitam cu admirație la mama, la bunica mea, femei puternice, femei frumoase, femei inteligente, care au reușit tot ceea ce și-au propus în viață, care au crescut o familie frumoasă și care nu și-au pierdut independența și individualitatea. Am crescut cu aceste valori și tot ce îmi doream este să fiu independentă ca aceste femei minunate. Ce nu mi-am dat eu seama atunci când eram mică era că, spre deosebire de mine, mama și bunica mea nu au transformat independența într-o rațiune de a fi. Nici nu pot să vă explic ce am simțit atunci, în momentul în care, de la independență, am ajuns la dependență totală. De la mine, persoana independentă pe care o vedeți în partea dreaptă, am ajuns persoana din partea stângă. Îmi este foarte greu să vorbesc despre asta, deoarece am învățat în tot acest timp să mă disociez de sentimentele mele. Și mi s-a zis că nu-i bine, că ar trebui să le trăiesc. Dacă stau să mă gândesc în momentul de față, este de parcă m-aș fi născut a doua oară. Și când zic că m-am născut a doua oară, nu zic în sensul bun. Zic prin simplu fapt că depindeam de cei din jurul meu cu absolut orice lucru. Gândiți-vă la cele mai banale lucruri pe care voi, cei din sală, puteți să le faceți. Voi, cei din sală, cei de acasă, orice om normal poate să le facă. Să mănânce, să meargă, să vorbească, să se spele sau să meargă la toaletă singur. Lucruri pe care eu nu mai puteam să le fac. M-am născut a doua oară și a trebuit să învăț de la zero să înghit. Deoarece după mai bine de o lună și jumătate în care am stat în comă, intubată, am uitat acest reflex. A trebuit să învăț de la zero să merg. Și vreau să faceți un experiment pentru mine când ajungeți acasă. Vreau să vă așezați pe un scaun și să încercați să explicați, pas cu pas, care sunt etapele prin care dumneavoastră vă deplasați. Etapele prin care mergeți, etapele prin care pășiți. Vă spun de acum că veți sta mai mult de o jumătate de oră și nu veți ști să explicați acest lucru. Este atât de greu să explici asta. De ce? Pentru că sunt lucruri pe care le faci din reflex, atunci când ești mic. Le înveți atunci și ulterior, prin prisma unui accident, este posibil să le uiți. Îmi amintesc și acum când 5 dintre cei mai buni prieteni ai mei au venit la Bruxelles să mă viziteze. O să-i le spun numele de la dreapta la stânga: Adriana, Iulia, Laura și Mihai. Este
cred că mai mult decât evidentă fericirea de pe chipul lor și tristețea din ochii mei. De ce zic tristețea din ochii mei? Pentru că atunci a fost momentul în care eu am realizat cât de dependentă sunt de oamenii de lângă mine. Știți, când vă aflați în spital, după un asemenea șoc, nu vă dați seama de sentimentele pe care le trăiți. Ele devin mai intense în momentul în care ieșiți din spital. Oamenii de acolo sunt făcuți să aibă grijă de voi și să nu vă plângă de milă. Nici prietenii mei nu mai au plâns de milă. Dar în momentul în care au venit să mă vadă, mi-am dat seama că eu nu mai sunt ca ei. A fost prima oară când m-am simțit singură printre oamenii care mă iubeau. Pe de o parte avem sentimentul de singurătate și pe de altă parte mă alienam singură de ajutorul pe care ei mi le ofereau, deoarece simțeam că nu mă pot înțelege. Nimeni niciodată nu te va putea înțelege dacă treci prin așa ceva. Nici persoanele care au trecut prin același lucru ca voi nu vor înțelege prin ce treceți voi. De ce? Pentru că fiecare persoană în parte își trăiește sentimentele în modul propriu. Îmi amintesc că momentul declanșator pentru mine, momentul declanșator al depresiei, că până atunci am fost adormită, cred, a fost când eram la un restaurant în Bruxelles și toți prietenii mei se dădeau peste cap să, în fel și chip, să mă ajute, să-mi taie mâncarea, să mă îmbrace, să mă dezbrace, cumva să nu mă simt ajutată, dar să fie acolo lângă mine. Și a venit momentul în care a trebuit să merg la baie. Și m-am uitat la prietena mea, Iulia, și am simțit, deși ea nu mi-a arătat asta, am simțit cea mai mare umilință pe care un om o poate simți. Am zis, am nevoie la baie, te rog, ajută-mă. Te rog, ajută-mă. Trei cuvinte pe care în copilărie le rostim fără nicio problemă. Tuturor oamenilor, colegilor, prietenilor, familiei, poate chiar și străinilor. Trei cuvinte care odată cu creșterea în vârstă devin din ce în ce mai greu de rostit. Odată cu creșterea în vârstă și ajungerea la maturitate, aceste trei cuvinte devin imposibil de rostit. De ce? Pentru că societatea în care ne trăim ne-a învățat că a cere ajutorul denotă slăbiciune. A cere ajutorul te face un om slab, un om care se umilește. Și este atât de greșit. Mi-a luat atât de mult timp să înțeleg că ajutorul celorlalți era exact ce aveam nevoie pentru ca eu să-mi pot recâștiga independența la care mult visam. Mi-a luat foarte mult timp să înțeleg că dacă acceptam ajutorul celor din jurul meu înainte de momentul în care am făcut-o, poate reușeam să trec mai repede și mai ușor prin suferința pe care singură mi-o provocam, de a mă simți singură și izolată printre oamenii care mă iubesc. A da și a primi ajutorul este ceea ce pune umanul în umanitate. Să mă întorc la povestea mea, înainte să plece din Bruxelles, prietenii mei au văzut suferința din ochii mei, m-au luat în brațe și mi-au șoptit ceva. Mi-au șoptit ceva care ulterior a ajuns gravat pe un lănțișor pe care îl port acum și care a rămas cu mine multe clipe. Am o întrebare. Știți care este antonimul cuvântului singur? Împreună. Foarte bine. Împreună. Împreună este acea luminiță de la capătul tunelului de care noi avem nevoie pentru a depăși momentele grele din viața noastră și pentru a ne bucura cu adevărat de momentele frumoase. Sunt foarte puține lucruri pe care cu adevărat le poți făuri singur, dar o groază de lucruri care pot fi realizate numai împreună. Împreună putem crea o mișcare care să schimbe lumea asta singuratică în care trăim. Împreună putem crea o lume în care părerea, sentimentele, iubirea pentru aproapele tău să conteze. Și înainte să plec, aș vrea să vă spun, știți ce mi-au soptit prietenii mei?
toți pentru unul și unul pentru toți. Și mai am o rugăminte. Aș vrea să facem un exercițiu împreună și să zicem asta, toți pentru unul și unul pentru toți, și să vă filmez. Îmi permiteți? Ok, ia. Yeah. Haideți. Toți pentru unul și unul. Vă mulțumesc.